Astăzi facem un meniu, ca exemplu, de masă musculară pentru o persoană de 70 de kg, un băiat de 70 de kg. Am luat ca punct de start. O să fie 4 mese, 3000 de calorii, vedem și macronutrienții la final, dar de precizat de la început că acestea nu sunt niște numere fixe, pentru că trebuie verificat, trebuie testat dacă funcționează pe tine și cantitățile pot fi și trebuie ajustate. Vedem mai departe ingredientele de la fiecare masă. Pentru prima masă avem următoarele ingrediente: ovăz, mix de alune, neprăjite, nesărate, afine, banană, pudră proteică, se găsește la Lidl așa ceva, și scurțișoară. Cantitățile, ingredientele date o să fie trecute și în descriere. La modul de preparare al mâncării o să fac un voice-over. Începem cu prima masă, punem cantitatea de ovăz în oală, după care adăugăm apă cât să îl acopere. Avem 100 de grame de ovăz, deci apă cât să-l acopere și punem la fiert câteva minute la foc mic. Important, trebuie amestecat destul de constant ca să nu se lipească până obținem o consistență de forma asta. Turnăm în bol și vedem după cum răcim cu afine. Da, punem afine, amestecăm bine. Adăugăm proteina. După care, deoarece are o consistență cam groasă, o să punem niște apă și o să se amestece mult mai bine. Mai departe adăugăm scurțișoară, bună pentru antioxidanți și un gust mai plăcut. La final tăiem o banană și mai adăugăm 25 de grame din acele nuci. Și cam asta e rezultatul final. Avem ingredientele și pentru mesele 2, 3 și 4. Venim mai aproape să le vedem. Și avem așa: 300 de grame de piept de pui direct tăiat, 150 de grame de vită, orezul, ulei de măsline, mix de legume, fasole verde și morcov, și la cuptor o să meargă 400 grame de cartofi, peste care o să pun ulei de măsline. Încă o dată, ingredientele vor fi în descriere. Peste cartofi am adăugat 15 ml de ulei de măsline și au mers direct la cuptor. Mai departe cântărim orezul, 240 de grame, pus în oală. Și adăugăm legumele congelate, fasole verde și morcov. Iar apoi adăugăm apă, undeva la 900 ml. Pregătim tigaia pentru a face puiul, punem ulei de măsline, adăugăm puiul tăiat cu bulețe, adăugăm condimente și vedem cum iese. Cam asta e rezultatul final. Îl trecem într-o farfurie pentru că urmează să prăjim și vita acolo. Vita am pus-o pur și simplu în tigaie, după care am condimentat cu sare și piper. Și cam asta e rezultatul final. Cartofii sunt gata, orezul e gata, mai pregătim mesele în caserolă. Porționăm în mod egal orezul în caserole, după care într-una vom adăuga vită și într-una piept de pui, iar în cealaltă caserolă vor veni cartofii și restul de piept de pui. Bun, cam astea sunt mesele. Vedem și o recomandare de
Cum le poți lua în funcție de momentul zilei? Ca prima masă, varianta cu ovăz, înainte de sală, varianta cu orez și vită, varianta cu orez și pui nu o lăsa ca ultima masă, ori după sală, depinde un pic la ce oră te antrenezi, iar ca ultima masă, varianta de cartofi la cuptor cu pui. Dacă ți-a plăcut video cu ideile de mâncare, dacă ai găsit una pe care crezi că o poți aplica, nu uita să dai un like, un subscribe și să-l trimiți unui prieten. Până data viitoare, spor la antrenamente și mâncare cât mai calitativă. Pa!